Ce pula mea sunt? Ce crușă, mă, să întâmplă. Mă jur, mă, da. Astăzi vă prezentăm un cart. fel de cart cu 3 roți. Hai să vă apără. Cart cu 3 roți. Din prima, vi se pare. Oh my god! M-am căcat pe mine. Ne-am căcat pe noi. Oameni buni, nu vă speriați. A trecut o mașină. M-am căcat. Azi vom prezenta cartul ăsta care mi se pare că e o tricicletă de căcat. Doar că, din prima, dacă faci așa, faci Lamborghini. Lamborghini. Uci. Oh, tatu, prezentarea mai bună. Și dacă așa e mașină de ou, are frâne. Dacă îți dai drumul, ți-ai rugătă din prima. Foarte bun. Nu să tremuri din niciun. Foarte fain. Șaine. Faină de tot. Ce și fain merge. Roți bune are. Uite și fain, nu se mișcă din nici o parte. Foarte eficient. Frâna e șmecheră. Care vrea să vadă cum se face una, asta lăsăm un videoclip. Lăsăm un videoclip. Puneți în comentarii. Spuneți în comentarii acolo ce vreți. Are și o confortabil. Asta și doare. Nu doare? E mai bun. Oba! Ah, Are 101 cui bagați în ea. 101 cuie. Ca 101 dalmațieni. E ceva unic bicicleta asta. Ceva care ți-ai vrea. Ai vrea să ai acasă așa ceva? Dar n-ai. Da, da. N-ai cum. Da, Ori și de trăiești. asta vrem să vă facem un videoclip, dar scrieți acolo în comentarii dacă nu vă mai fac. Ori trăiești într-un bloc amărât și n-ai de unde să ții chestii de asta. Ori ești țăran și n-ai de unde. Ați prins. Da, noi oprim videoclipul că avem deja 2 minute. La revedere. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Am băgat Jesse în cap.